În clipul de astăzi mi-am propus să vorbim despre pagina Edit din DaVinci Resolve, locul în care se face de fapt toată editarea. Este probabil pagina cea mai folosită și care, odată înțeleasă, face ca întreg programul să pară mult mai logic. DaVinci Resolve a trecut prin multe actualizări în ultima perioadă. Unele lucruri s-au mutat, iar alte opțiuni arată diferit. Dacă ai mai lucrat în program și ai impresia că nu mai găsești anumite opțiuni, e perfect normal. Nu au dispărut, dar sunt organizate altfel. Pentru a deschide pagina Edit, mergem la al treilea tab din partea de jos a interfeței. Odată ajunși aici, e util să înțelegem structura paginii Edit, pentru că toată logica de montaj pornește de la modul în care este organizată. În stânga sus se află Media Pool, unde ai toate fișierele importate pe care le poți organiza pe foldere. În centru este zona de previzualizare, locul unde vezi rezultatul montajului. În partea de jos se află timeline-ul, zona în care construiești efectiv clipul. Iar în partea dreaptă este inspectorul, panoul din care faci ajustările de bază pentru clipuri. Zona media este punctul de plecare al oricărui proiect. Pot afișa sau ascunde întreaga zonă dând click pe numele ei, iar în colțul din stânga sus pot micșora sau mări panoul. Aici aduc toate materialele, clipuri video, sunet, muzică și imagini. Înainte să încep editarea, îmi creez de obicei câteva foldere simple, video, audio și imagini. Pe măsură ce proiectul crește, această organizare face o diferență clară. Folderele și fișierele pot fi afișate în mai multe moduri, listă, thumbnail sau metadate, unde pot vedea detalii suplimentare despre fiecare fișier. Le pot sorta după nume, durată, tip sau alte criterii în funcție de ce am nevoie. Următorul tab este Effects. Aici găsești tranzițiile video, tranzițiile audio, textul ce poate fi adăugat pe ecran și toate celelalte efecte. Practic, orice element vizual sau tranziție pornește din această zonă. Tot aici există și Sound Library. DaVinci Resolve oferă o bibliotecă audio integrată. În această zonă există un buton de download. În cazul meu, biblioteca este deja instalată, de aceea butonul de descărcare nu mai apare. Biblioteca Fairlight poate fi descărcată gratuit. Odată descărcată, efectele apar automat în listă și pot fi trase direct în timeline. Dacă după descărcare nu vezi niciun sunet, este suficient să închizi și să redeschizi programul pentru ca biblioteca să se actualizeze. Iar dacă vrei să afișezi toate efectele sonore descărcate, tastează ghilimele, asterisc ghilimele și le vei vedea listate pe toate. Una dintre schimbările recente importante ține de keyframe-uri. Există acum un editor de keyframe-uri dedicat în partea de sus și un editor de keyframe-uri direct sub timeline. Ambele îți permit să vezi mai clare animațiile și să controlezi precis modul în care se desfășoară în timp. Editorul de sus este util atunci când vrei o vedere mai detaliată asupra parametrilor. Keyframe-urile de sub timeline sunt mai rapide pentru ajustări simple, mutări sau sincronizări fine cu imaginea și sunetul. Zona din centru îți arată fie clipul selectat din Media Pool, fie montajul din timeline, în funcție de ce este activ. De aceea este important să fii atent ce ai selectat, pentru că acest lucru influențează comenzile disponibile în acel moment. Zona de vizualizare poate fi micșorată sau mărită folosind rotița mouse-ului. Deasupra imaginii există mai multe opțiuni, dar cea mai folosită e schimbarea aspectului videoului pentru export. De aici poți alege Ultra HD, Full HD sau formatul pentru shorts. Următorul buton activează sau dezactivează toate setările de culoare și efectele realizate în pagina Fusion. Este util atunci când sunt multe modificări aplicate și calculatorul începe să se miște greu. Dacă îl dezactivezi, pot reda întreg montajul mai fluent și pot face schimbări fără întreruperi, iar apoi îl pot activa din nou. În partea de jos se află un buton cu mai multe opțiuni folosite frecvent în timpul editării. Prima opțiune este Transform, de unde pot mări sau mișora imaginea și o pot muta în orice poziție fără să fie nevoie să intru în setările din inspector. A doua opțiune îmi permite să tai rapid imaginea din stânga-dreapta, sus sau jos, prin simpla ajustare direct din viewer, poziționând cadrul exact așa cum am nevoie. Timeline-ul este locul unde se face editarea propriu-zisă. Aici tai clipuri, le muți, le suprapui și construiești structura finală. În mod normal, pistele de sus sunt pentru video, iar cele de jos pentru audio. Dacă încep să adaug videouri în timeline, programul adaugă automat piste atât pentru video cât și pentru audio. Oricâte videouri aș adăuga, DaVinci generează piste separate pentru fiecare, fără să fie nevoie să le creezi manual.
Dacă am un proiect mai complex, pot redenumi pistele video și audio pentru a le recunoaște mai ușor. De asemenea, le pot seta culori diferite, astfel încât să le disting rapid în timeline și să lucrez mai organizat. Cel mai rapid mod de a tăia un clip este folosind scurtăturile. Poți activa Blade Tool cu tasta B și să tai exact unde ai nevoie. Apoi revii la Selection Tool cu tasta A. După ce tai un clip, modul în care îl ștergi chiar contează. Dacă folosești tasta Delete, DaVinci Resolve șterge clipul și închide automat spațiul rămas, mutând toate clipurile din dreapta spre stânga. Dacă folosești tasta Backspace, clipul este eliminat, dar spațiul liber rămâne în timeline, iar restul clipurilor nu se deplasează. Diferența pare mică, dar are un impact mare asupra ritmului editării. Pentru ajustări fine, nu este nevoie să tai de fiecare dată. Poți trage direct de marginea clipului pentru a-i scurta sau prelungi durata. Pentru un timeline curat, activează Snap, magnetul. Clipurile se vor lipi între ele, iar riscul de a lăsa goluri accidentale scade considerabil. M-ar ajuta enorm dacă te-ai abonat la canal, mai ales dacă informațiile de până acum ți-au fost utile. Iar dacă ai întrebări sau vrei să vezi un anumit subiect, lasă un comentariu mai jos și îl pot aborda într-un clip viitor. Continuăm cu inspectorul din dreapta, care este un instrument esențial și loc unde se fac toate ajustările fine pe un clip. Aici controlezi poziția, zoom-ul, rotația și decupare, dar și lucruri mai subtile care influențează direct aspectul final. Poți regla opacitatea clipului, utilă pentru suprapuneri, fade-uri simple sau cadre mai discrete. Ai acces rapid la flip orizontal sau vertical, bun pentru materiale filmate greșit sau pentru efecte simple de simetrie. Când apringi un efect, toate proprietățile lui pot fi ajustate din inspector. După ce adaugi efectul pe clip, mergi în inspector în tabul Effects, unde găsești toate controlele dedicate acestui efect. De exemplu, în cazul unui efect de glitch, poți modifica poziția, lățimea și înălțimea zonei afectate, dar și intensitatea, viteza sau direcția distorsiunii în funcție de efectul ales. Pentru titluri și texte, inspectorul devine zona principală de lucru. Font, mărime, spațiere, aliniere, culoare, toate sunt aici, într-un singur loc. Pentru sunet, am acces direct din tabul audio la volum, tonuri, cât și la egalizator. Dacă într-un clip am voce și vreau să adaug o melodie pe fundal, pot seta foarte simplu ca muzica să scadă automat atunci când vorbesc. Selectez clipul audio cu muzica, dau click în zona gri din dreptul melodiei, merg în dreapta la inspector, activez opțiunea Ducker, aleg track-ul de referință, cel cu vocea, și setez cât de mult vreau să se reducă volumul muzicii atunci când vorbesc. Dacă reții aceste lucruri de bază, pagina edit nu mai pare complicată. Media Pool pentru organizare, timeline-ul pentru structură și inspectorul pentru ajustări.